ție. Fericiți cei ce se tem de Domnul. Slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție. Care umblă în cărările Lui. Slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție. Fericite, bine va fi. Slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție. De viața lui roditoare, raturile case tale. Slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție. Dai ca niște lăsare tine de măsline împrejurul mesei tale. Slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție. Iată așa se va binecuvânta cel ce teme de Domnul. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pacele și mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Prin pacea Tatălui, în starea Sfinților Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta, duce credință, cu evlavă și frică prezentă în sa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru rog și roglitul acestea să fie ca femei, ca să vestească după voia ta cea sfântă. Binecuvintează pe Dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, l-a binecuvântat pe Abraham și pe Sara. Binecuvintează pe Dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, l-a binecuvântat pe Iana, pe Isaac și pe Rebecca, pe Iacov și pe Semfora. Binecuvintează-i, Doamne, cum ai binecuvântat pe Iosif și pe Aseneta, pe Moise și pe Semfora. Binecuvintează pe Dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, cum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvintează pe Dâns și Doamne, Dumnezeul cum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe Dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, cum ai păzit pe noi curanii. Păzește pe Dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, cum ai păzit pe Ionan Pântecele Chitului. Păzește pe Dâns și Doamne, Dumnezeul cum ai păzit de foc pe Sfinții Trei Tineri, Sfinților Rouă din cer, și să vină peste Dâns și bucuria aceea pe care a avut-o fericită de lumea când a aflat Sfinția Cruce. Adu-ți aminte de Dâns și Doamne, Dumnezeul nostru, pe cum se adu aminte de Enoch, de Sem și de Elie. Adu-ți aminte, Doamne, de Dâns și pe cum se adu aminte de Sfinții Tăi 40 de mucenici și vățânilor cu nun din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru și de părinților care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciunile părinților întărește temeriile caselor copiilor. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu și de robii Tăi, Nam și lor, Ioan și Alina și de nuntașii care s-au adunat și de slujea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru și de robul Tău, Mihai Gabriel, și de roba Ta aceasta, Rebecca. Unește pe Dâns și pe Sfânta Ta unire și dumnezeiască, ca și într-o aceasta să dea să crească numele Tău, al Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dă-le lor roadă pântecului prunci bun și până înțelegere slătească, trupească. Înalță pe Dâns și ca și de Liban, ca o biodăslit, dă-le lor roadă de pământ, ca toată îndesturarea vânt, să sporească spre totul bun și liber prăcuție, să vină pe vadă și să fiilor, ca niște măldițe tinere de măslin pe Dumnezeilor. Și bine păcând înaintea Ta să slucească ca luminătoare pe cer în Tine, Doamne, Dumnezeu nostru. Și unește într-o Sfântă să vorbească Ta biserică, ca într-o aceasta să stăvească prea Sfântul Tău, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Gabriel. Rog Dumnezeu, Rebecca, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cununa rog Dumnezeu Mihai Gabriel, rog Dumnezeu Rebecca, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cununa rog Dumnezeu Mihai Gabriel, rog Dumnezeu Rebecca, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.
Secundul Dumnezeu Rebecca, Dumnezeu Mihai Gabriel, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Secundul Dumnezeu Rebecca, Dumnezeu Mihai Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Secundul Dumnezeu Rebecca, Dumnezeu Mihai Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pace ție, frate cititorule! Aleluia, aleluia, aleluia! Înțelepciune drept, ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Sfânta Evanghelie. Până sus. Apoi le-a zis, scoate și aduceți nunului, și ei i-au adus. Și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, la slujitorii care scosese apa știau, a strigat nunul pe mire și i-a spus, orice om pune întâi vinul cel bun, și când au băut vine, pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum, acest început al minunilor. L-a făcut Iisus în Cana Galilei și
și seara tot slavă și au crezut între năsuri ucenicii lui. Mire fie, Doamne, mărire fie. Zicem toți din tot sufletul și tot cugetul nostru să zicem. Doamne, miluiește. Doamne, a toți, stăpânitor, Dumnezeu, părinților noștri, că ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește. Miluiește noi, Dumnezeu, că mare la tare, că ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Că ne rugăm pentru mila, viața, pace, sănătate, mântuirea și paza lui Dumnezeu, Ioan, Gabriel, Mihai și Vecă, care acum se însoțesc în poartă prin taina nunții, pentru ca să le ierte lor toată greșeala ce de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru rolul Dumnezeu, Ioan și nașilor, pentru poporul ce stă înainte Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeu nostru, care purtarea Ta de grijă cea de mântuire, ai binevoit în Cana Galileea Ta nuntă cinstită prin venirea Ta, însuși acum pe robitei aceștia, Mihai, Gabriel și Rebecca, pe care ai binevoit ai soțul cu altul. Păzește-i în pace și bună înțelegere, arată nunta lor cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoiește să-și păzească viața lor fără prihană și îi mânecește pe dâns și să ajungă bătrâneți fericite cu inimă curată prin poruncile Tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care binecuvântiești, ție slavă înălțăm, împreună și Părintele Tău, fă început prea Sfântului și bun de viață cu Dumnezeul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Apără, mântuiește, miluiește, păzește-ne noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește. Ziua toată desăvârșită, sfântă, în pace și fără de păcat, la Domnul să cere. Înger de pace, nicios, cântător, păzitor, sufletelor, strupul noastră, la Domnul să cere. Milă și iertare de păcate cele noastre, cele bune, de bună sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cere. Toată vremea vieții noastre, pace, în bucurința o săvârșit, la Domnul să cere. Sfânt și creștinesc vieții noastre, plădând încântat în pace și răspuns bun, la înfricoșătoare judecata lui Hristos să cere. Unirea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Și ne vrednicește pe noi să venim cu îndrăznire, fără de o sândă, să putem a te chema pe Tine, Dumnezeu cel Ceresc, Tatăl și a zice, Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum
Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Duhului Tău, Faptele voastre, Domnului, judecați! Dumnezeule cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai învățat cumna tuturor celor făcute de Tine. Și acest pahar de obște pe care l-ai dat celor care se însoțesc prin unii anunți, binecuvintează cu binecuvântarea Ta trădămâncească. Că să avea binecuvântarea Tău și pe astăzi că sunt împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfinț
mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre, slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora este trăirea cea de opinie. Mâna dreaptă pe Sfânta Cruce, stânga peste ea. Mărit să fii mine ca Abraham, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând într-o dreptate poruncile Bunului și iubitorul de oameni. Amin. Sănătate, Sfânta Cruce. Măritirează. Și tu, mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rachela, veselându-te cu bărbatul tău și păzând rânduielile legii ca așa binevoit, iubitorul de oameni Dumnezeu. Amin. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie, pe Sfânta Cruce, ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la mormânt, unire curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate la datoriile voastre, nici unul, nici altul, porunci este plăcut Dumnezeu și oamenilor. Stăpâne Dumnezeul nostru, care ridica în Galilei și nunta de acolo binecuvântat, binecuvintează și pe robitei aceștia, Mihai, Gabriel și Rebecca, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin anunț. Binecuvintează intrările și ieșirilor, înmulțește cu bunătăți viața lor, privește cu numiile lor împărăția ta, păzind-i curați, fără priană și neasupriți în vecii vecilor. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Treime și Antru tot Sfântă și de o ființă și începătoare de viață, o Dumnezeie și o împărăție, să vă binecuvinteze pe doi fii duhovnicești la biserici. Să vă dea vouă o viață îndelungată în naștere, prunj bun,
ori în viață și în credință. Să vă umple pe voi de toate bunătățile și le pământești și să vă învelicească și de desfătarea bunătăților și bucurii. Pentru că și noi, Sfinte, Născătoare Dumnezeu și ale tuturor Sfinților. Slavă ție, Hristos, Dumnezeul noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, spre Domnul Preacucernice, Părinte, binecuvintează! Și cu venirea sa în Cana Galilei și în alta anuntă cinstită Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru că și pe curate Maicii sale ale Sfinților, Slăviților, tuturor lăudați, bravosor, cu rugăciunile Sfinților Împăratul Constantin și mama sa Elena, întâlnit cu apostolii, cu rugăciunea Sfântului Mare, cu Genic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori.